să țină iară conferințele acelea de presă care ne-au făcut fericiți. Știi că l-am dat că suntem patima conferințelor de presă. Odată te trezeai, când stăteai tu liniștit acasă, te trezeai cu domnul Grindeanu, cu niște steaguri în spate, ținea o conferință de presă în care spunea ce a zis și în urmă cu jumătate de oră la cealaltă conferință. Păi ce vrei, domne, să fie inconstant? Jumătate. Așa nu-ți place. Dacă da. E repetitiv, nu e bine. Dacă schimbă da. Punctele de vedere, îl faci mișa. Ce nu-ți convine? Ce nu-mi convine? Uite, spune ce nu-mi convine. Intră în scandalul MeToo, apare numele Elenei Băsescu, brusc. Oh, asta, da. Brusc, așa, în lovitură de teatru. Era liniște, lovitură de teatru, fica cea mică a fostului președinte, nu, a președintelui, hai să nu complicăm. Domnule, once a president, always a president. Plus că e președinte PMP. Da. Fiecare. Deci ești acoperit. Așa că ea acuză de hărțuire sexuală pe antrenorul ei de fitness. Sunt terifiat. Deci practic cum să te ai așa? Zice, deci am avut așa. Se pare că mă cam hărțuiești. Pe doamna, da. Pe doamna de la USR, da? Da? Pe doamna avem Presadă, deja. Doamna senator Presadă. Da? L-am avut pe domnul Mihail Neamțu de la PNL mai nou, că e fericit și, domnul Orban. Și domnul Neamțu a fost hărțuit sexual. Da, de, da? Un, de un cleric, da? Anglican. Da. Da. Acolo i s-a tras, sau nu i s-a tras, așa, mai bine spus, așa. Și o avem acum și pe doamna Eba. Și a intrat în această sarabandă Elena Băsescu cu hărțuirea sexuală cu ăsta de fitness, cu antrenorul ei de fitness, dar povestea e un pic mai desfășurată de către cei de la evenimentul zilei, care prezintă niște amănunte interesante. Fac așa o trecere în revistă a istoricului eBay. Elena și la un moment dat demonstrează într-un fel că ea are această tendință de a pune oamenii în conflict unii cu alții. Zice, Elena a zis, place să bage zânzanie. Citesc din evenimentul zilei, Giulia fiind prietena ei, că i-a scos vorbe Giulia în oraș, că atunci când merge la sală după antrenament, îl vizitează în apartamentul său pe tânărul bărbat. Giulia a rămas mască, că nu a zis nimănui așa ceva. Că de unde știe, de unde până unde știe? Au declarat surse din apropierea eBay, probabil că pentru evenimentul zilei, că de-aia citesc. Sida a fost inflamat de ea, enervându-se și creându-se o atmosferă de mare încordare în cadrul grupului. Care e adevărul? Și concluzia este că ea îi cam întoarce pe ăștia din jurul ei. Și acum vreau să vă zic că de ce mi se pare interesant toată informația asta, toată povestea asta desfășurată de cei de la evenimentul zilei, pentru că așa ești tatăl eBay. Dom'le, așa îi zăpăcește pe ăștia, ba, îi pune să se certe între ei, apoi se împacă cu unul, se ceartă cu ăla, îl ia pe ăla. Deci aceste chestiuni așa văd că s-au transmis către eBay. Este că ereditară? Este ereditară, se transmite, este ereditară. Vă zic sigur că este ereditară. Numai că eBay, fiind acum implicată în jocul ăsta, în atmosfera asta de dorobanți, ea face ce face domnul Băsescu, sau ce făcea la un moment dat Traian Băsescu în țară, ea face în grupul ei. Deci cumva, știi cum e, s-a mișcat și această schemă? Mie mi se pare un subiect așa mult prea mondan, un subiect de tabloid, motiv pentru care involuntar mă gândesc la Ministerul Culturii. Că știi că domnul ministru al Culturii a condus un ziar tabloid pe vremuri. Și ne spune domnul ministru al Culturii, pentru că a apărut o informație de ultimă oră, e o informație care probabil va bucura miliarde de români. Da, românii vor fi foarte încântați. În sfârșit, după un deceniu, Ministerul Culturii se reimplică în festivalul Crizantema de Aur. Se reinventează, domnule, practic. Domnule, Crizantema de Aur. Deci Ministerul Culturii se reinventează și are o implicare directă și înțeleg că ne-a trimis și o comunicare. Dar nu poate vorbi, nu știu. Nu poate, implicat cu buget. Cu... Da. Bun, în momentul de față ne spune domnul ministru al Culturii că am încercat să stabilim o legătură telefonică omenească directă și cu domnia asta. Da, așa, să vorbim ca de la cetățean la ministru. Ne spune că nu e domnule organizator, e doar finanțator. Deci stați liniștiți, nu organizăm, doar dăm bani. Deci, păi asta era problema. Ceea ce nu știe, nu mă interesa neapărat. Ceea ce nu știe domnul Romașcanu, care sper că nu citește doar ziare tabloid din obișnuință, ci și site-ul Ministerului Culturii, că am intrat pe următorul site. www.cultura.ro, site-ul oficial al Ministerului Culturii și Identității Naționale. Deci, aoleu, ce te-ai băgat? Îți dai seama că mi-asum niște riscuri. Da. Și citesc de pe acest site. Deci, ne amintim, spune domnul Romașcanu, ministru, nu suntem implicați în organizare, nu organizăm, doar finanțăm. Ne-a trimis un comunicat în urmă cu câteva minute. Adică da, ne-a răspuns și telefonic. Recent, nu, da. Da. Și ce scrie pe site? Ministerul Culturii și Identității Naționale, din nou printre organizatorii festivalului Crizantema de Aur. O bucurie. Păi, domn ministru, citi și site-ul pe care îl gestionați. Dar înțeleg că, ce ai, Alex, că avem un comunicat? Avem și un comunicat. Hai să vedem un material interesant, să vedem despre ce e vorba și ne întoarcem. Mesajul e clar și nu se îndreaptă către moarte. De dragul diversității citești o carte. Dacă vrei să faci lumină când e pentru tine noapte, ducă-te singur, frate, citești o carte.
Acest mesaj este pentru angajații Ministerului Culturii care și-au bătut joc de regulile gramaticale și au înfipt cu încredere virgula între subiect și predicat în chiar prima frază a unui comunicat de presă. Și dacă peste greșeala asta putem trece repede, nu ne putem întoarce capul de la o altă gafă venită de la Ministerul Culturii. De data aceasta chiar de la ministru care și-a bătut joc de cei care doresc restituirea donațiilor pentru cumințenia pământului. Cele peste 100.000 de donatori au fost anunțați despre procedura pe care trebuie să urmeze pentru recuperarea banilor donați peste noapte cu doar 6 zile înainte de termenul limită. Insuficient pentru ca toți oamenii să se pună la curent cu pașii de urmat și să și îi aplice. Ministerul Culturii și Identității Naționale a demarat procedurile premergătoare returnării sumelor de bani donate în vederea achiziționării sculpturii cumințenia pământului și reamintește că termenul limită până la care poate fi depusă cererea de restituire pentru situațiile care presupun transmiterea unei astfel de cereri este 31 octombrie 2017. Se arată într-un comunicat de presă. Potrivit unora, soluția găsită de Ministerul Culturii este doar un tertip menit să descurajeze sutele, poate chiar miile de oameni care au făcut donații, dar care nu vor să se încurce în mrejele birocrației pentru a-și recupera banii. Astfel, ministerul ar miza pe acest lucru pentru ca banii nerevendicați să rămână în bugetul Ministerului Culturii. Ideea este următoarea. Așa cum ne ultrageam un pic mai devreme în legătură cu băiatul care era tuns, nu era tuns regulamentar. Nu era tuns, că dacă deci era trebuia, tuns... Deci trebuia cumva uniformizat. Trebuie să o uniformizare. Dom'le, vreau să vă spun că acum Ministerul Culturii a reacționat și gramatica, să știți că uniformizează. Ne face pe toți să vorbim la fel. Și cred că este o reacție cumva la această chestiune. S-a părut că noi punem virgulă între subiect și predicat? Da. De cine bagi în aceeași oală cu Ministrul Culturii? Tocmai asta zic, deci... Tocmai asta zic. Ideea este următoarea. Hai să vedem virgula între subiect și predicat. Noi cu toții scriem fără virgulă între subiect și predicat. Ministerul Culturii pune o virgulă între subiect și predicat tocmai în ideea de a ieși din comun. Tocmai de ideea de a nu fi uniformizați. De ce ar face așa ceva? Domn profesor. Uite, secretarul de stat. Uitați aici virgulă. Ia uitați virgula. A participat. Iată aici o virgulă. Dar nici nu cred că e o virgulă, poate nu știu ce ar putea să fie. E o virgulă și nici n-au lăsat spațiu. Da, poate e murdar acolo, nu șterge. Nu, nu este murdar. Nu, pur și simplu. Da. Da, domne, dacă se investește în Crizantema d'Aur, un festival care nu știu câți urmăritori mai are, că na, poate și Cântarea României mai are nostalgici, e mai bine să angajezi niște vorbitori de limba română, da, care să-ți corecteze comunicatele de presă, dacă tot ai senzația că reprezinți Ministerul Culturii și Identității Naționale. Pauză. Bună, România! Cinci apartamente sparte numai azi. Să mulțumiți PSD-ului, doamnă. Cam așa s-a încheiat seara la secție, iar polițiștii pufneau că e crunt ce urmează. Singura alinare este că mama a trecut cu bine peste șocul descoperirii casei răvășite de hoți. Are probleme cu inima, mai ales după moartea tatălui meu acum aproape un an. De altfel, hoții au furat banii de parastas și de cruce nouă, singurii bani puși deoparte din salariul ei. Azi, noi am fost ghinioniștii. Voi aveți grijă și dați mai departe cui credeți că i-ar prinde bine un sfat de prudență. Așa sună mesajul bărbatului după discuția cu polițiștii care se văd puși în situația de a ridica din umeri în fața valului de spargeri. Atâta putem și noi doar. Polițiștii nu se sfiesc să afirme că totul este din cauza legii privind recursul compensatoriu care eliberează deținuți pe bandă rulantă. În prima zi de la introducerea măsurii au fost eliberați din închisori 529 de deținuți, iar alți aproape 3400 de deținuți au dobândit dreptul de a primi eliberare condiționată. Da, nu e corect dreptul de a primi eliberare condiționată. Hai să vorbim în termenii de care se prevalează Ministrul Justiției. Au vocație la eliberare condiționată. E un pic diferit, e un pic altceva aici. Unii au vocație la sparcase. Da. 5 apartamente sparte într-o singură zi. Da. Și noi ne ambiționăm să credem că problema e suprapopularea și că soluția la suprapopulare e eliberarea? Nu, soluția este următoarea. După care eliberare, soluția? Care e soluția? Că mai să sperăm. Domnul să sperăm. Tudorel toate ne îndeamnă la speranță. Este un lucru foarte important. Optimistule. Și foarte optimist, dar totuși am căștinat pe omul acesta, pe Tudorel Toader, așa? Și simt nevoia să o aducem în discuție și pe doamna Raluca Prună. Pe doamna Raluca Prună. A avut și dânsa poate contribuția. Poate ar trebui să le amintim telespectatorii cine e doamna Raluca Prună, dacă tot vrei să o amintești. Ministrul Justiției. Fost ministru al Justiției în guvernul tehnocrat. În guvernul lui Dacian Cioloș. Deci da. Cum stătea așa? Doamna Raluca Prună este cea care a fost numită
Ministrul Justiției. Ministrul Justiției, dar n-a fost în locul acelei celebre doamne. Doamna Gușet. Gușet, care se chinuia să explice cine înfăptuiește justiția în România. Păi, doamna Gușet era, nu făcuse nici măcar facultatea de drept. E mai greu cu justiția. Era mai greu. Dar uite ce zice la Luca Prună. Teoria generală a dreptului. 9 septembrie 2016. Suntem în 2017. Ai umblat la arhivă? Dom'le, arhive, știi cum e. A început să-ți placă. Când e ceva în regulă cu tine, te trimitem la arhive. Da, poți să-l trimite la arhive. Să nu fie arhiva SIPA, totuși. Sperăm că nu e. Uite, la Luca Prună, declarație, 9 septembrie 2016, așa. Câteva mii de deținuți ar putea fi eliberați mai repede. Câteva mii, zicea doamna la Luca Prună în urmă cu un an. Dom'le, și oamenii priveau așa relaxat această situație, nu părea o situație despre care să vorbim și pe care să o... A zis doamna Raluca Prună, ce să faci? Păi și spatul pentru telespectatori care e? Să încuie și sus și jos? Sau cum? Și nu plecați jos, de acasă? Da, că și ei sunt destul de încuiați. Adică deci România e în momentul de față ținta unui atac pluridirecțional. Avem pe de-o parte deținuți ăștia cu vocație de spărgători de case, cum zice Tudorel Toader. Mai avem și pe Soros care vine pe partea ilaltă și ne atacă macroeconomic. Și avem și imigranți, atenție! Vin avem și imigranți de la Buzău. Avem, s-au fost prinși niște... Irachieni, afgani, iranieni. Afgan. Păi dacă a crescut PSD nivelul de trai, au auzit oamenii. E nebunie, oamenii. E nebunie. De realizările guvernului Tudose. Se rup granițele în România, în Orientul, tot grămadă. În Orientul Mijlociu numai despre asta se vorbește. Dom'le, ce a făcut Tudose în România, minune. Să mergem, nu. Să mergem la Buzău. Mergem, să mergem la Buzău, domnul Felix Troie lucrează la autostrăzi acolo. Toată haideți. Lumea, haideți cu mine. Haideți, că nu se mai poate. Avem imagini cu... Dacă și până pe Grindeanu, pe care au încercat să-l pedepsească, l-au pus pe un post de 10.000 de euro. Îți dai seama cine-i cu adevărat... Deci pedeapsa domnului Grindeanu a fost 10.000 de euro. De euro pe lună, poftim. Veniți, oameni buni, că e, deci, e ceva de vis. E o bucurie, e ceva... Și apare domnul Mișa. Dom'le, l-am pus pe... Noi nu avem nevoie de un ministru al finanțelor priceput. De ce nu avem nevoie? Că merge treaba. Lucrurile prea bine. Merge treaba. Nu de... Noi l-am pus pe domnul Mișa ca să mai calmeze creșterea economică. Că ne trezeam cu tot Orientul Mijlociu aici. Să liniștească un pic lucrurile. Deci veneau și din Qatar și din țările astea mai răsărite, da. Oamenii atrași de mirajul bogăției. Da. Au crescut salariul minim pe economie. Sunt locuri de muncă. Vine și TVA Split. Banana Split la barul Bobocilor. Fost... Ce poți să mai vrei? Dați-ne un material pe irachieni. Vreau să vedem irachieni. Să vină irachieni. Polițiștii au observat că ușa compartimentului de marfă al mașinii nu era închisă corespunzător și au început să facă un control amănunțit. Astfel, printre marfa transportată au fost descoperite ascunse 20 de persoane, 11 femei și 9 bărbați. În urma verificărilor s-a constatat că cei în cauză sunt cetățeni din Iran, Afganistan și Irak, solicitanți de azil în România. Imigranții au declarat că doreau să ajungă într-un stat din spațiul Schengen și au recurs la această metodă pentru că nu aveau vize pentru trecerea frontierei. Șoferul mașinii le-a spus polițiștilor că nu știa de prezența cetățenilor străini în interiorul mijlocului de transport. A mai povestit că în drum spre ieșirea din țară a oprit într-o stație de alimentare. Polițiștii de frontieră au întocmit persoanelor ascunse acte de cercetare penală sub aspectul săvârșirii infracțiunii de tentativă de trecere frauduloasă a frontierei de stat, iar cetățeanului român pentru trafic de migranți. Prima întrebare ar fi cât era benzina, dacă cât era litru de benzină. Nu mai contează. Nu mai contează. Cum ești? În România îți permiți, puneți domne, încă supra. Puneți domne, două rezervoare pline. Nicio problemă. Da, a fost o perioadă foarte dificilă pe care am trecut la un moment dat, dacă mai aduce aminte Răzvan, la un moment dat, domne, încercam să aducem, trebuia să aducem o cotă de imigranți în România, era vorba despre cote. Așa se decisese, da? Și nu reușeam să convingem pe nimeni să vină aici. Deci era o perioadă dramatică. Mi se părea că existau programe, cum există programe de atragere a turiștilor, existau programe de atragere a imigranților. O campanie de promovare a României în rândul taberelor de refugiați. Acum. Păi merge, a venit Tudose la putere, lucrurile s-au pus în mișcare când l-au văzut. Probabil văd pe YouTube, îți dai seama la ce se uită migranții. Pe telefoanele alea mobile, pe care curios le au. Așa și acces la internet, au de toate, au smartphone-uri. Se uită la ședința de guvern și când îl văd pe domnul Tudose că e zbir acolo. Când Liviule, când Liviu Maria Pop, avem manuale. Avem măriata. Avem să trăiți. Câți kilometri? Au auzit lucrăm că... 30 de zile pe noapte. Au auzit că domnul Felix Troie nu ține cont nici de sărbători și a dat seama că nu e o țară așa religioasă. Da. Domnule, ne primesc acolo ăștia. E de noi. Acolo e de noi. E foarte însă, bine. Însă, prefectul județului Buzău, Carmen Ichim, doamna Carmen Ichim, trage un semn. O mai veche interlocutoare de-a noastră. Cred că zici o mai veche interlocutoare de-a noastră. Interlopă. Doamna Ichim a intrat în telefon, legătură telefonică directă cu noi să ne explice cum nu mai e de acord ca oamenii să bea în loc să dezăpezească. Așa, a făcut deliciu publicului, dar la altă oră. Așa, când era la ora 1. Era la ora 1. Deja când era la ora 1. Așa. Și a cerut în marți în Comitetul Județean pentru situații de urgență. Atenție!
că e jale la, la Buzău. Tu ca forțele de ordine să fie precaute și să, să fie pregătite să facă față tuturor situațiilor, mai ales la manifestări de public, cu public numeros, în contextul în care numărul migranților a crescut, iar în 2019 România va prelua președinția Consiliului Uniunii Europene. Deci, iată, doamna este precaută, mai ales că urmează sărbători, urmează sărbătoarea națională. 2019. Vor auzi oamenii ăștia. Dom'le, sunt și președinții Consiliului Europei. Deci chiar... Haideți să-i vedem pe ecran. Să vedem că e nevoie de desfășurarea de forță. Să vedem ce se întâmplă la Buzău. Eu nu știu ce face PSD-ul, eu aș da puteri sporite jandarmeriei. Deci aș face acolo niște tribunale ale jandarmeriei. Jandarmul român, puteri sporite, când uitați-vă ce e acolo. Deci mi-e groază doar când mă uit. De ce nu-i arătați? N-avem voie să... Sunt minori? Sunt minori, dar au dreptul la intimitate. I-am filmat în containerul lor. Dom'le, ce fac acolo, dom'le, container? Dar chiar de ce sunt blurate? Dom'le, în felul ăsta intrăm cumva în rândul lumii. Deci eu am senzația asta. De fiecare dată când se întâmplă o nenorocire în afară... Ăla verde, din partea aia, e cel mai periculos. Migrantul ăla verde. Da, de fiecare dată când se întâmplă o nenorocire în lume, dom'le, apărem noi și căutăm totuși niște români implicați acolo în nenorocirea respectivă, ca să părem în rândul lumii și noi. De să părem și noi civilizați în țările civilizate. Păi ce legătură are România? Păi uite, avem și noi imigranții noștri. Nu mai știi că am găsit un terorist la un moment dat la Timișoara? Cu buteria? Dom'le, avem și noi teroriștii noștri. Avem și noi faliții noștri în țara asta. Stai un pic, stai, calmează-te, că n-au venit la București, sunt doar la Buzău momentan, încă suntem în siguranță. Zidurile Bucureștiului rezistă. Păi ai spus că am avut un singur terorist. N-am avut un singur terorist. Am avut doi teroriști. Îl avem și pe Omar Haisam. Da, care este prieten, atenție, partener de vânătoare cu vicepremierul Marcel Ciolacu. Cu domnul Ciolacu. Cum se întoarce roata. Vicepremierul și domnul de la, practic, el e implicat în diferite proiecte. S-a dus, s-a vaccinat. S-a vaccinat, n-are nicio problemă. Când era la vânătoare cu Omar Haisam. O fi fost vaccinat atunci? Atunci era de vaccinat. E foarte important. În fine, treaba e în felul următor. Domnul Tudose. Că dacă tu l-am invocat, domnul Tudose. Domnul Tudose, că n-ai adus tu migranții, da? Nu tu ai crescut economia la cote alarmante. Se contrazice cu Uniunea Europeană. Și bine îi face Uniunea Europeană. Și Uniunea Europeană zice că avem cel mai mare deficit bugetar și domnul Tudose zice, stați, domnule, că nu e chiar așa. Haide, domnule, ne luăm pe Uniunea Europeană. Haideți să ne calmăm un pic. Știrea în felul următor. România a înregistrat un deficit bugetar de 4,1% pe trimestru 2 din anul curent. N-are rost să explicăm prea în detaliu, că nu suntem noi chiar mari finanțiști. Da. Nici noi, nici domnul Mișa, nu știu cine e mare finanțist în această țară. Cert e că noi aveam o limită. Sub 3%. Noi avem 4,1 pe trimestru 1, 3,6 pe primul trimestru și totuși PSD-ul știi ce ne spune? O reglăm din trimestru 3. O rezolvăm, dar ce faceți, domnule? Jucați la loto. Ce faceți? Jucați la loto. Hai să vedem despre ce vorba și ne întoarcem. 4,1%. La atât a ajuns deficitul bugetar al României după aproape un an de guvernare PSD, o cifră care ne duce pe primul loc la acest capitol în Uniunea Europeană. Cu toate acestea, premierul Mihai Tudose ne spune că totul este bine. Deficitul pe anul acesta este sub 3 și la anul tot sub 3. Îmi permiteți să comentez ce știu eu, nu ce știți dumneavoastră. Este sub 3, 2,97 pe 2017 și tot așa pe 2018 este bugetul prognozat. Dacă cifrele prezentate de Eurostat se confirmă, devine astfel din ce în ce mai greu ca România să se încadreze în ținta de deficit de 2,96% asumată în bugetul din acest an. Asta în condițiile în care investițiile au fost tăiate cu 52% față de anul trecut, fiind la un nivel minim record. Iar pe lângă deficit crește și datoria publică. În condițiile în care încasările bugetare sunt sub nivelul prognozat de guvern, acesta va fi nevoit să se împrumute pentru a acoperi cheltuielile suplimentare aduse de majorările de salarii din sistemul public și cele ale pensiilor. În acest moment, datoria publică a crescut cu 0,5% din PIB față de trimestrul 2 al anului trecut. Iar dacă guvernul nu va stopa cheltuielile, România riscă să intre în procedură de deficit excesiv. Asta mai ales că bugetul general consolidat, care include atât bugetul de stat, cât și bugetele de pensii și de șomaj, a încheiat primele 8 luni ale acestui an cu un deficit de 6,5 miliarde de lei, adică 0,78% din PIB, dublu față de aceeași perioadă a anului trecut. După România, cele mai mari deficite bugetare le-au înregistrat Marea Britanie, 3,4%, Franța, 2,8%, Portugalia, 1,6%, Slovacia 1,4%, Austria și Polonia cu câte 1,2%. Deci iată-ne cum ne-a adus domnul Tudose pe primul loc. Deasupra Marii Britanii, deasupra Franței. Într-o situație fericită și până la urmă să nu uităm, domnul Tudose e fost ministru de finanțe, domnule. Să nu vină Uniunea Europeană să explice lui cum chiar al economiei. Chiar al economiei. Ceea ce e cu atât mai important. Da. Dar întrebarea mea e în felul următor. Cam ce fel de premier se uită pe niște date Eurostat și spune, deci date oficiale ale Uniunii Europene, nu un ONG, nu Soros,
nu Soros, și spune, da, nu știu, eu am datele mele. Ce-ați făcut, dumneavoastră, o analiză? Haideți, domnule, de unde sunt datele astea? Uniunea Europeană. Haideți, domnule, suntem oameni serioși, Uniunea Europeană. Vedeți-vă, domnule, de treaba noastră. Deci suntem foarte bine. Deci ne dau oameni ăștia europene ăștia, ne închinăm la ei, le trimitem europarlamentari, vrem fonduri. Spun, domnule, e grav, a zis 3%, sunteți la 4,1%. Haideți să vă arăt ce se întâmplă în Uniunea Europeană. Îl avem, avem o poză controversată apărută pe Facebook. Președintele Austriei? Da. O mare, o președintele mare Austriei, doamnelor și domnilor, iată verde. Cum călătorește președintele ecologist, Austriei, adică. Da, într-un mod ecologist, către serviciu. Am și cravată în acest. O ia așa dimineață către serviciu, cum probabil mergem cu toții. Uite. În imagine îl avem pe președintele Austriei. Ce mi se pare interesant în aceste imagini... Ceilalți din poză sunt sepepiștii, ca să înțeleg. Nu care cumva să fi fost înainte să fie președinte. Știți de ce vă întreb? Pentru păi că... stați, că înainte să fie președinte era un mare lider politic al Partidului Verde, care Partid Verde e foarte important în Austria. În Austria. Vă gândiți că era un anonim. Oricum, vedem această imagine în care ce e remarcabil este că nimeni nu se uită la el, domnule. Nimeni nu remarcă nimeni nimic interesant în cadrul acesta. Iată, cum merge într-un tip de modestie așa către serviciu, ți-e și rușine cu el, domnule. Ți-e și rușine cu el, că noi ne obișnuiam să vedem miniștrii ai de interne. Domnul Oprea, de ce să nu-i spunem numele, că e un nume cu rezonanță? Dați-mi voie să cred că ceilalți, mă rog, nu știu sunt cum se numește. Sepepiști. Toți sunt sepepiști acolo. Deci aia este cum ar veni faza. Faza domnului Van der Bellen. Sunt sepepiștii care sunt deghizați cumva să-i creeze domnului senzația că se află în siguranță și că se află totuși între oameni, domnule. Deci el are senzația că trăiește în lumea. El nu știa că nu-i oraș, e un studio de ăsta. Dar acum, țin de voia să mai dăm încă o poză, Alex, dacă putem. Dom'le, când admirăm momente de genul acesta, trebuie să știți că am avut și noi paii noștri. Am avut și noi faliții noștri. Da, hai să vedem un biciclist. E cu spatele, nu știu dacă le recunoașteți. La un moment dat era premierul, de la guvern. Era premierul României, intrarea de la guvern. Iată-l pe Tăriceanu deplasându-se vertiginos către criza. Era un pic înainte de criză. Păi domnul Tăriceanu nu conduce doar, nu știu, vehicule motorizate? Adică pe două roți știm că și-a stricat atunci. E, la un moment dat devenise era așa interesant. Și-a luat o bicicletă. Și în spatele lui cât de mașini, de biciclete. Nu, eu cred că spatele său era escorta oficială, mașini, 4x4, frumos. E, mare conducător. Vorba lui Crin Antonescu. Crin Antonescu nu avea permis de conducere și la un moment dat a primit această întrebare. De ce nu șofați, domnule? Și a explicat, pentru că mereu am fost înconjurat de mari conducători auto. Domnul Ponta, domnul Tăriceanu. Bun, și ne apropiem cumva de finalul emisiunii și nu vreau să ratăm totuși momentul important. Astăzi a fost ziua armatei. Da. Armata română e foarte importantă pentru noi, are și echipă de fotbal. Armata română este ceva ce ni se întâmplă. Are tot ce-i trebuie. Are buget, are rachete, are tot ce vă doriți, are avioane, are... Dom'le, suntem... Stai că n-are chiar atât de multe avioane. Care nu le-a cumpărat acum? Iată o imagine interesantă petrecută astăzi la Televiziunea Națională, un cadru de la Televiziunea Națională în timpul festivității. Dacă poți să prezinți momentul. Bun, îi avem pe domnii Tudose Dragnea și Fifor. Da. Liderii noștri politici, liderii noștri. La care... Fifor este un filolog aflat... Un filozof. Dar e filozof? Da, da. Filozof. Așa zice. Aflat, nu l-am verificat la dogmă. Un bibliotecar chiar, poate fi și bibliotecar. Filozof, bibliotecar, nu știm în ce ordine le aranja. Așa. Bun. La care sunt acești oameni într-un loc cu o importanță istorică, având în vedere că acolo a fost eliberat pe 25 octombrie 44 ultimul colț de pământ românesc, ultima palmă de pământ românesc. Interesant că acești oameni se află chiar în... E, domne, armata română la 25 octombrie 44 acolo elibera ultima bucățică de pământ românesc. Oamenii aceștia din imagini eliberează deținuții din penitenciare. Da. Pare să aibă oarecare sens, nu? Și aș vrea să mai constat un mic în colț acolo, vedeți, și foarte un copil îmbrăcat în soldat. Asta sunt niște imagini pe care privesc oarecum așa cu suspiciune. Nu mi se pare că dacă ai dat jos și burtiera, nu e burtiera lor. Are și mi se pare că avea și o armă în mână, parcă avea ceva gen armă. Și a avut ceva, nu ceva de... Pe mine nu m-a amuzat. Era îmbrăcat în soldat copilul și nu știu de ce ar îmbrăca cineva un copil în soldat. Eu am văzut reportaje despre acest copil, dacă e același copil, dacă nu e epidemie de copii soldăței. Domne, erau părinții, nu știu, tutorii, nu știu ce, erau foarte mândri că dânsul e un mic soldățel nu și salută și se îmbracă în uniform. Copii îmbrăcați în soldați. Chiar nu înțeleg de ce ne-am bucurat. Domne, noi suntem mai hipioți așa ca în anii 60. Da. Lăsați, domne, războiul, că oricum. Avem și noi războaiele noastre. Mulțumim tare mult pentru atenție. Ne revedem mâine de la ora 6:30 la B1 TV. Urmează dosar de politician cu Silviu Mănăstiri. Intrați pe Facebook. Bună România! Toate cele bune!